Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din această serie de la Ravel. În acest episod o să discutăm despre două metode care au fost introduse recent în urmă cu aproximativ 2 săptămâni în versiunea 10.47 și anume vom discuta despre where all și where any. Bineînțeles că update-ul respectiv a venit cu mai multe modificări, dar acestea două mi se par două metode incredibil de utile, mai ales where any, și o să vedem imediat de ce, o să dăm exemple. Și ce mai este de menționat este că în urmă cu 4 zile a fost lansat și Laravel 11, despre care o să discutăm în următorul live, pentru că acolo e foarte mult de discutat. S-a schimbat foarte mult structura, scheletul Laravelului, dar lăsăm asta pentru următorul live de pe acest canal. Bun, să vedem cu ce ne ajută acest where any și where all, care, mă rog, este la pachet și cu or well all sau or where any. Dar vom vedea imediat despre ce este vorba. Am făcut un proiect, repet, trebuie să aveți Laravel 10.47 cel puțin. Dacă mă duc în Composer, o să văd că eu am Laravel Framework 10.48, da? Deci îl pot folosi. Dacă nu aveți, dacă aveți o versiune mai mică de 10.47, atunci aceste două metode din Query Builder nu sunt disponibile și nu le puteți folosi. Deci trebuie să faceți un update. Am făcut un proiect, după cum spuneam, am făcut o singură tabelă de products, celelalte tabele sunt default de la Laravel și avem mai multe produse. Iar acum, în momentul în care un utilizator caută un produs, de foarte multe ori nu vrem să căutăm după o singură coloană, cum ar fi după name. Avem nevoie să vedem dacă keyword-ul respectiv se regăsește în SKU, în descriere, în nume și așa mai departe, adică în mai multe coloane. Iar pentru asta, în versiunea veche, foloseam următoarea sintaxă. Deci veneam aici și spuneam product where și acum deschideam un closure. Adică făceam un function query. Și în interior returnam query-ul astfel încât să căutăm după toate cele 3 coloane în funcție de keyword-ul pe care noi vrem să-l căutăm. Și anume spuneam return query where și aici name, like și în interior aici veneam și spuneam example, să zicem, da? Pentru că eu am pus în baza de date, am pus example în mai multe coloane, aici se regăsește în descriere, aici se regăsește în SKU, aici se regăsește în SKU și așa mai departe, da? Deci avem în diverse coloane. Și aveam where name egal example, după care or where SKU și același lucru, like example, 2 secunde, control Z și mai departe or where description și același lucru. Da? Și punem punct și virgulă, acesta este return-ul, după care îi spuneam get. Iar aici dacă dăm un DD pe products și accesăm acum ruta noastră, o să vedem, să fac un pic mai mare, avem 6 produse, da? Deci avem 6 produse pentru că în interior se regăsesc 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci toate cele 6 produse conțin example în oricare coloană. Dacă am scoate de exemplu, să spunem SKU, acest produs nu o să mai fie afișat, aceste două produse nu vor mai fi afișate. Deci dacă venim acum în Query Builder și renunțăm la această linie cu SKU, atunci îmi va returna doar 3 produse, da? Deci ăsta și cu ăsta nu mai sunt afișate. Deci asta ne dovedește practic că funcționează. Iar asta era varianta veche de a scrie codul în momentul în care vrem să căutăm după mai multe coloane. Bineînțeles că putem să facem direct where or where or where, dar dacă mai avem alte where-uri de care avem nevoie, atunci aceste where-uri trebuie să încapsulate în așa fel. Am pus și aceste coloane de status și active for sale și o să vedem imediat de ce. Tocmai de aia aceasta este sintaxa veche prin care puteam să scriem acest or where, da? Deci dacă căutăm exact după același keyword. Bun, în sintaxa nouă a apărut where any, adică unde orice coloană este, mă rog, egală sau like în cazul nostru cu sintaxa de care avem nevoie. Iar acest query după 1047, dacă folosim where any, ar arăta
products este product where any și aici avem primul este un array, array unde definim practic, spunem coloanele și avem name, SKU și description. Următorul parametru este operatorul like și următorul parametru este keyword-ul pe care îl căutăm sau mă rog valoarea după care vrem să căutăm. Da? După care avem get. Dacă renunțăm și ăsta să-l comentăm un pic. Iar acum dacă dăm un DD pe products, în partea de sus ar trebui să vedem din nou aceleași 6 produse. Da? Repet, dacă renunțăm la SKU ca să vedem că funcționează și dăm un refresh, revenim din nou la cele 3 produse care nu conțin example în nume sau în descriere. Deci, diferența de la acest closure și a pune efectiv coloanele și până la acest where any este una foarte mare. Mie personal, eu când am văzut că au lansat această metodă, eu am fost foarte fericit pentru că de multe ori ai nevoie să cauți așa după coloane, dar atenție, la fel și where any și where all funcționează dacă căutăm aceeași valoare sau același operator, de exemplu, în toate coloanele. Adică dacă am vrea să zicem unde nume este like example sau SKU like example 2, spre exemplu, nu va funcționa. Deci practic aceste două metode, where any și where all, funcționează în momentul în care căutăm toate coloanele să aibă aceeași condiție, adică like și în cazul nostru like și să conțină example sau să fie egal cu 1, tocmai de aceea am pus și aceste două coloane aici ca să vedem acum și where all cum funcționează. Deci, revenim un pic, o să comentez ăsta, îl reiau pe ăsta și mă duc un pic mai jos. De fapt nu îl iau, o să zic altfel. Vreau să caut toate produsele care au și statusul 1 și active for sale 1. Deci aici aș veni și aș spune where status 1 și încă o dată where active for sale 1. Da? Cred că asta era active for sale, da, active for sale. Iar acum dacă dăm un refresh, o să vedem că ne returnează 4 produse. De ce? Pentru că aici lipsește statusul, adică aici este 0, iar aici active for sale este 0. Deci așa căutăm practic două coloane să aibă valoarea 1, veneam și spuneam where coloană egal 1, where încă un where și tot așa. Acum există, din nou după 1047, există where all. Deci ce avem aici se poate transforma în products, este product, where all și exact la fel ca aici, prima oară avem coloanele, adică în cazul nostru status și active for sale, după care operatorul și după care avem valoarea pe care vrem să o verificăm. Iar în acest moment, dacă dăm un refresh, o să vedem că avem aceleași 4 produse, putem să venim aici să îi punem și lui 1, să ne asigurăm că merge, avem 5 produse. Da? O să-l las pe ăsta așa. Bun, deci din nou, diferența de la where la where all și diferența acestui closure la where any. Acum să spunem că vreau să caut în tabela de produse acolo unde cele 3 coloane conțin example și unde statusul este 1 și unde active for sale este 1. Da? Deci practic combinăm cele două query-uri. Iar pentru asta, din nou, vom reveni la metoda veche prima dată ca să vedem diferența și odată avem product where, acest closure unde ne verifică cele 3 coloane să conțină example, după care mai departe ar trebui să vin cu aceste două coloane și să-i zic where status, where active for sale și get. Da? Iar în acest moment, dacă venim și dăm un refresh, o să vedem aceleași 4 produse, o să schimb aici 1 totuși ca să nu fie exact la fel. Da? Și o să avem 3 produse. Deci practic ce se întâmplă? El ne caută acolo unde produsele conțin în nume, în descriere și în SKU
au cuvântul example, se regăsește oriunde și unde și statusul și active for sale sunt egale cu 1. Iar în versiunea veche așa ar fi trebuit să scriem. Deci prima oară zicem where-urile respective cu coloanele, după care where status, where active for sale și așa mai departe. Și da, bineînțeles că putem să combinăm where any cu where all, exact așa cum am făcut, pentru că tocmai de-aia am vrut să dau aceste diferențe. Prima oară ea spune, sau nu contează ordinea, putem mai întâi să punem where all-ul, după aia, deci nu contează ordinea where-urilor, important este doar acest closure în situația în care mai aveți și alte where-uri. Da? Deci asta este singurul lucru important. Dar revenind, acest query de aici, în versiunea de după 10.47 folosind where any și where all, ar arăta where any și această expresie, după care mai departe where all și această expresie. Da? Și acum dacă dăm un refresh, o să avem exact aceleași produse, o să revin din nou și o să pun și aici 1, ca să fim siguri că funcționează și se poate vedea că funcționează și că avem informațiile de care avem nevoie. Deci, practic, codul nostru este mult mai scurt, arată mult mai ok din punctul meu de vedere, nu mai avem nevoie de toate closure-urile astea, însă, repet, funcționează doar dacă aveți nevoie ca toate coloanele să îndeplinească aceeași condiție. Dacă ar trebui aici statusul să fie 1 și active for sale să fie 0, n-ați putea să folosiți where all, bineînțeles. Cam atât pentru acest episod, sper că v-a plăcut și sper că a fost util și nu uitați, ne revedem în curând în următorul live unde o să discutăm și o să ne jucăm puțin cu Laravel 11 care a venit cu niște modificări destul de mari, mai ales la nivel de structură, după cum spuneam. Nu mai funcționează pe PHP 8.1, e obligatoriu versiunea 8.2. Pe scurt, Laravel 10 din august 2025 nu o să mai fie întreținut, de fapt nu, din aprilie 2025. Nu o să mai fie întreținut absolut deloc, până atunci se fac doar update-uri de securitate, până în august anul acesta se vor face doar bug fix-uri, dar important este că avem mai puțin de un an la dispoziție să facem un upgrade de fapt la Laravel 11 dacă vrem să rămânem cu proiectele la zi și să fie întreținute și de comunitate, ca să spun așa. Noi ne revedem în următorul episod, nu uitați de like și nu uitați să vă abonați. Ciao!